Salutare, prieteni, și bine ați venit la un nou video cu Rabbit Farm. În sfârșit ne-am îndeplinit visul. Albastru vienez, neozeelandez alb, Rex Loch, Rex dalmatian și neozeelandez roșu. Nu, șef. Cam așa-i situația la noi în fermă deocamdată. Nu se poate, măi, băi, și-ți de rapiza ăștia cu... Toți iepurii s-a dus de psihotare. Hai că uitați, neozeelandezul, Lohu, Rex Loch, foarte frumos, elegant, neozeelandezul, roșu, uitați, iepurii deocamdată îs la vârsta de 4 luni, nu sunt mari, nu sunt de vârstă mare, numai aici ne se pare că are vreo 3 luni și ceva poate. În orice caz neozeelandezul e ca spărios. Uitați-o. Bărbătoi, bărbătoi. Uda. Fără de este, fără, cu mișori. Cu mișor. Albastru vienez. Foarte... Sunt activ, tăți activ. Ias iepuroi. Tăți iepuroi. Pentru matcă. Dacă matca e frumoasă și iepuroi, nu vă bateți. Dacă matca e frumoasă și iepuroi e frumos. Și iepurii tot cresc, tot original. Băi, și azi, băi, voi vă luați unul de la altul. Hai că uitați. Cam așa-i ferma noastră, Rabbit Farm, să nu ziceți că nu mai avem iepuri. Iepuri avem, numai că nu avem timp. Timp nu prea avem. Timpul lipsește. Deocamdată timpul nu ne, știi cum, nu ne ajunge timpul ăsta să filmăm, să... Da, sperăm că totul va fi bine, să avem rezultate după o asemenea prăsilă, să spunem așa. Rasele toate sunt originale, nu-i nica corșitură, corșituri n-avem, cu minți, dați cu minți. Dalmatianul, Lohu, uitați, vedeți, și blanare. Neozeelandezul, alb, gata, ha, la loc. Cam asta-i. Eu vă doresc o zi bună la toți și trăiască urecheații.